Bună ziua și bine v-am regăsit la ferma Grădina Bio. Astăzi ducem un alt iepuraș la Robert, ferma lui Robert, îl cunoașteți pe canal. Este un iepuraș cu lăbuța albă și mai are aici puțin alb. Este un băiețel, va fi folosit în ferma lui de animale. Noi acum ne pregătim să strângem aici tot ce mai avem de făcut. Observați că aici în locul acesta era Dănuț, care nu mai este, ați văzut în video care a fost pe canal. Acum ne pregătim să luăm iepurașul, mititel, băiețel, să vedem ce o să zică Robert de el și să îl dăm pentru a-l folosi la ferma sa, ca și iepuraș de montă cu Chiquita sau ce vrea el să facă. Dar s-a ascuns puțin acolo. Acum îl mai scot așa să-l vedeți și din față. Ați văzut aici pata albă, lăbuțele, foarte frumos. Bate lumina și bat ochișorii roșii, dar nu sunt negri. Eu am să pun pauză și revin cu filmarea de la Robert. Să fiți pe fază, urmăriți voi în câteva minute, eu peste ceva timp. Haideți că închid acum. Bună ziua, am revenit, am ajuns la Robert. Și acum ne uităm să vedem ce se întâmplă pe aici. Uitați-l pe micuțul. Te-ai gândit, Robert? Salut! Salut! Te-ai gândit cum îi pui numele lui micuțul tău, iepuraș? Nu, să deschidem ușa, încă nu. Nicio problemă. Oricum, cred că o să fac un video și o să vă pun pe voi să alegeți ce nume să pun. Da, are o pată distinctivă aici și lăbuța puțin albă. Mă rog, cam toți sunt la fel. Este băiețel, eu îl însemnasem în ureche, nu știu dacă s-o observa, să mă duc mai aproape. Vedeți, i-am dat cu albastru în ureche, să țin minte că e băiețel. Acesta este cadouașul pe care Robert l-a primit de la ferma Grădina Bio, pentru că are o iepuriță, o să vă arătăm acum imediat. De fapt, întâi o să vedem ce are pe aici și după aceea mergem și la iepuriță ca să vă arătăm la final că este în interior. Aici este o femelă puțin cam călduroasă. Cu puișorii ei, știi, Robert, că ei trebuie să stea înveliți. Dacă nu învelește iepuraica, să-i învelești tu, da? Adică sper să nu sară acum pe mine. Nu, ea e învelit doar că după când e cald, îi dezvelește. Da, adică nu peste ei, dar să aibă de jur împrejur de-astea, ca ei, dacă simt nevoia că le e frig mai târziu, spre seară, dau un exemplu, să se poată... Păi dacă asta e ideea, ei când e cald, că pe la vreo ora 12-1 când e cald, îi dezvelește, iar seara îi pune la loc puful pe ei. Am înțeles. Așa, deci acolo este jos iepurașul și aici este femela cu astele ei. O californiană. Cu o californiană. Aici este un mascul după care cap, l-a nu? Montat cu ea. Este montat da, cu este ea. Tatăl puilor. Tatăl puilor. Mare atenție la șobolani, să nu ți termine. Dacă vezi că îți mai dispare unul dintre ei, el acum are 3, după cum ați văzut. 4, da, a avut 5. Mă rog, fătați și acum mai sunt 4 aici. Să vedem cum să fac eu să se vadă, da? Ei vede, sunt 4. Femeia nu e agresivă, dar încerc să nu mă duc peste ea acolo să o zăpăcesc de cap. Dacă vezi că se întâmplă astea, îi iei frumos într-o cutiuță și îi bagi în casă. Da. Până se fac mai mărișor ca să nu ia șobolanul, da? Da. Aici avem masculașul, foarte frumos. Cât are? 6 luni? 7 luni? Merge spre 6 luni jumate, cam așa. 6 luni jumate și aici mai e o femelă. E din... sora la mascul. Sora la mascul n-a fost montată. Asta vă care și niște mici defecte la ureche. Adică nu are pigmentul corect. A început să năpurlească. Era pigmentul foarte negru. Dar a început să năpurlească acum, da? Am înțeles. Așa, și să ne arăți și... Hai, deschide tu, aici, în această locație. Ia-o tu înainte. Așa, avem și pe femeluța de iepure pitic, Chiquita, cum o știți voi după canalul Robert, care va avea masculașul acela negru, va da niște pui foarte frumoși, care are pigmentul principal alb și cu negru vor fi iepuri foarte frumoși, foarte... foarte pătați. Robert are aici și doi cocoși, să-i băgăm la loc, că ies afară. Da? Să ne mai zici ceva, Robert, de ce achiziții mai vrei să-ți faci? S-ar putea să-mi achiziționez și o pereche de albastru vienezi. Încă nu am vorbit cu crescătorul și s-ar putea ca mâine să iau deja. Uitați porumbei lui Robert pe casa asta, să te porumbeite. E doar femeluța prima aia care e acum.
Aha, restul nu sunt. Nu, acum a venit, e cea care trebuie să vină la concurs. Dacă o poți să focalizezi acolo, prima aia care stă pe burlanul ăla mic. Prima de aici din față. Da, da, da. Dar nu bate foarte, foarte bine nici focusul până acolo, că nu este ăla distant. Negru de acolo. Da, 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 am văzut-o așa. Să revenim, aici mai are un cocoș de vânzare, dacă sunteți interesați, Robert îl poate oferi, vorbiți cu el pe canalul lui și vă dă detaliile despre ce este vorba. Eu i-am adus și iepurașul Mititel, are da. O lună și vreo câteva zile. Cum vedeți, am început de azi să le dau lucernă, iarbă uscată. Le-am luat azi, le-am luat de la cineva și le dau. Am început să le dau și le place foarte mult. Aici am niște adăpători pentru un litru, mai ales pentru femeie, că bea în ultimul timp foarte multă apă. Și mâncarea. Ia, stai puțin să focalizăm mâncarea. Aici avem mâncare din concentrat din astea, de Persel Laga, orz, floarea soarelui și mai pun din când în când porumb. Înțeles, puiții sunt patru, nu? Da, patru. Unul l-a fătat, ultimul l-a mâncat, iar unul a dispărut, nu știu ce e. Închide-te apă. Și de aceea au rămas patru. Așa, hai să focalizăm puțin și pe mascul mai mult ca să vadă lumea. Masculașul frumos, cu bărbiță albă, lung, ceea ce trebuie unui crescător. Da. Așa, pe femeia de jos nu o să o montez, nu? Cu el? Nu. Cred că o să-mi iau în cel mai mare caz un mascul de California nou, ca să pot monta femeluța. Și aici cealaltă femeluță. De fapt, putem să deschidem asta leger. Așa. Cam aceasta ar fi partea cu iepurașii care are. Dar acum mai spune, te rog, ce ai zis tu că vei face? Ce îți mai vrei să-ți achiziționezi? Ce iepuri? Uriaș, gri german, albastru vienez, iepure comun, spune-ne tot, te rog. Păi acum am o pereche de iepuri comuni și vreau să mai maximez pe albastru vienez, californian și dacă e și berbec german, maxim 3 rase. Maxim 3 rase. Și îi vei duce la expoziții, vei vinde, îi vei sacrifica, ce vei face cu ei? Încă n-am cum să mă duc la expoziții pentru că încă n-am iepuri de calitate și nu o să-i țin niciodată pentru sacrificat dacă vrea domnul cumpărătorul să-i sacrifice, aia e problema lui. Eu o să țin doar vând atâta tot sau să mai opresc și eu din pui. Să-i pui și lui puișorul ăsta aici niște, măcar niște apă, dacă nu mâncare. O să-i pun niște apă și un măr acolo să aibă. Uite, am găsit aici un morcovel. Ia, să vedem. Nu ar, ținează, controlează zona. Este de-abia mutat aici de câteva minuțele și nu prea s-a prins de situație. Eu zic că o să crească mare și frumos, are gene și cred că o să-ți dea pui frumos și eu l-am selectat ca și un masculaș și acum știi cum e, la iepurași și mici mai te poți înșela câteodată, dar din câte cred eu sunt convins că este un mascul. Îți place cum arată? Da, cum îmi place foarte frumos. Credeai că e mai mic, mai mare? Cum ai crezut? Eu în videoclipuri le-am văzut mai mic. Eu sincer cream că e puțin mai mic, dar acum chiar îmi place, e superb. Da, oricum o să mai crească, îți dai seama, nu o să rămână așa. Cred că o să fie puțin mai mare decât Chiquita ca și dimensiune, dar nu știu, nu mai mare ca un californian. Da, exact, nu are cum. Da, hai să mai vedem și la Chiquita și aici o să facem și încheierea și o să mai revenim cu un video de la Robert. Dacă v-a plăcut iepurașul și vreți să câștigați, intrați pe canalul Ferma Grădina Bio, vedeți că avem un concurs, vă puteți înscrie și respectând condițiile care sunt acolo, să dați like, să vă abonați la canal, să fiți... să faceți o distribuire și să scriu că doresc un ăsta, cum se numește, un iepuraș sau particip, spre exemplu. Da, noi vom face un live și vom anunța acolo câștigătorul. Robert și-a dorit, am gândit pentru această femeie că nu avea el acum posibilitatea să își ia, i-am făcut cadou acest iepuraș. Noi vă mulțumim pentru faptul că ați vizionat acest clip la ferma lui Robert, care devine un fermier în adevăratul sens al cuvântului. O să vedeți în episodul următor tot de la el, care nu am putut să-l leg de acesta, ce animale mai are el la fermă, dar am zis să facem unul special cu iepurașii pentru a vedea exact cam ce are el în fermă.
Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare alături de Robert, care și el vă urează o zi excelentă. Să fiți activi și pe canalul lui, să puneți întrebări, el o să facă și el diverse concursuri, Q&A-uri și vă vor ajuta. Vă mulțumim și vă dorim o zi plăcută. Bună și plăcută în același timp. La revedere, dragi prieteni!